Aceasta este ultima lecție. Să vedem cât de mult corean poți citi acum. Ai învățat consoanele, formele gurii tale. Și vocalele, liniile simple. Acum un test rapid. Citește fiecare cuvânt cu voce tare înainte să-l spun eu. Ești gata? Poți citi asta. 우유, Da, înseamnă lapte. L-ai citit tu. Poți citi asta. 나무, Da, înseamnă copac. L-ai citit tu. Poți citi asta. 가방, Da, înseamnă geantă. L-ai citit tu. Ai reușit. Cu câteva lecții în urmă, acestea erau doar forme. Acum citești coreeană. Continuă. Exersează gratuit la korean.uyasum.com și obține certificatul tău. Linkul este mai jos.